convertezi, să adun de unde se seceră și să te adăpi de unde se scoate. Slujitorii lui Dumnezeu sunt datori să scoată pentru tine. Și Doamne, ajută-ne să facem aceasta. Ajută-ne să te putem prezenta pe tine și voia ta pentru tot poporul care ascultă. Amin. M-am gândit în dimineața aceasta la cartea aceasta lui Ezra, pentru că suntem împreună un popor. Cuvântul lui Dumnezeu vorbește astăzi despre construcția casei lui Dumnezeu. Dar Apostolul Pavel la Evrei spune așa, și casa lui Dumnezeu suntem noi. E important ca dimineața aceasta să vezi că ești o casă a lui Dumnezeu. Faci parte dintr-o zidire a lui Dumnezeu. Că ești la locul unde Dumnezeu a vrut să te așeze și locul tău acolo nu este gol. Undeva în România, la o biserică, cineva s-a dăruit odată Domnului într-o închinare specială și când s-a zidit locașul ăla de închinare, el a luat o cărămidă de aur, un lingou întreg, și l-a pus acolo în zidire printre celelalte cărămizi de lut alt sau de piatră. Și cărămida aia a stat acolo 10 de ani. Dar a venit vremea când oamenii nu s-au mai temut așa de mult de Dumnezeu, prin cine știe ce mijloace un hoț a aflat locul acelei cărămizi. A venit acolo, a scobit zidul, a tras cărămida afară și a plecat cu ea. Bineînțeles că au urmat tunete și fulgere în predicile preotului, dar locul a rămas gol și în continuare locul acela gol arată un om care nu s-a temut de Dumnezeu. Aș vrea în dimineața aceasta să stai să te gândești că tu și eu avem un asemenea loc în zidirea lui Dumnezeu. Când nu ne mai temem de Dumnezeu, când nu suntem acolo unde ne vrea Dumnezeu și când nu facem voia lui Dumnezeu, locul acela al nostru este gol. Dar cel mai minunat lucru pentru tine și pentru mine, cei mai binecuvântați oameni suntem noi dacă înțelegem voia lui Dumnezeu cu privire la noi. Pe pământul ăsta sunt oameni fericiți și sunt oameni nenorociți. Și sunt unii din cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Dar oamenii cei mai fericiți pe care am găsit-o pe pământ, când am umblat pe pământul ăsta, sunt oamenii care au înțeles voia lui Dumnezeu cu privire la ei și ei se află în locul și în slujba în care a vrut Dumnezeu. Nu vorbesc despre predicatul. Sau nu numai despre ei. Nu vorbesc numai despre cântăreți sau despre dirijori sau despre misionari sau despre plantatori de biserici. Vorbesc despre orice fel de om al lui Dumnezeu care face orice fel de slujbă care trebuie făcută în casa lui Dumnezeu. Am vrea să ne uităm împreună în dimineața aceasta la ceea ce se întâmplă aici, în istoria poporului Israel. După cele ce spuneam aseară, toți ne dăm seama că aici este vorba despre a doua diaspora și despre a doua alia care începe acum. Alia, limba ebraică, înseamnă întoarcere acasă. Întâlnire din nou acasă. Ei bine, Dumnezeu a hotărât pentru copiii lui Israel 70 de ani de robie. A venit împăratul Nebucadnețar, le-a dărâmat zidurile Ierusalimului, le-a dărâmat templu, a pustiit țara, a luat și a împrăștiat poporul Israel prin tot Babilonul, pentru că intenția lor era să construiască un imperiu de durată și au amestecat oamenii după metoda lui Stalin sau Stalin după metoda lui Nebucadnețar, amestecat oamenii și culturile și religiile într-un amalgam ca într-un creuzet pentru ca să nu se mai înțeleagă nimic și oamenii să nu se poată aduna împreună ca națiune, ca popor, ca o singură credință și să reprezinte o primejde pentru destrămarea imperiului. Au avut o tactică demonică. Dumnezeu însă a pus vrem și hotare în locuinței oamenilor. Și Dumnezeu a avut o vreme. Și vremea lui a fost aceasta. După 70 de ani pentru dărâmăturile Ierusalimului, vă veți întoarce din nou acasă. Cuvântul Domnului ne arată că lucrul acesta începe cu un om care
Poate te-ai aștepta cel mai puțin ca tocmai de la El să înceapă. Și aici este toată frumusețea lui Dumnezeu. Ca Dumnezeu să înceapă o lucrare prin omul de care te aștepți cel mai puțin. Și omul acesta este împărat în cer. S-a ridicat la împărăție, a luat în stăpânire, prin puterea medo-persană, tot Babilonul, tot imperiul construit de înaintași, de Nebucadnețar și de ceilalți. Acum nu mai este nimeni pe pământ egal cu el. Puterea militară este la dispoziția lui. Puterea economică este la dispoziția lui. Națiunile, popoarele, culturile, religiile, toate sunt la picioarele lui. El stăpânește peste tot. Se uită toate părțile și nu mai vede o lume civilizată vrednică de cucerit. Nimic nu-l amenință. Nimeni nu poate să-l tragă de mâinică sau să-i spună ceva care să nu-i convină. Pentru că el este absolut, este total. Este un conducător mondial. El întrunește toate condițiile să fie un anticrist. Unul care stăpânește lumea împotriva voii lui Dumnezeu. Dar omul acesta este lucrat de Dumnezeu. Omul acesta stă și se uită în istoria înaintașilor. Și îl vede pe Nebucadnețar, tot la fel de mare ca și el, poate nu chiar atât de mare, dar îl vede stând fără grijă, îl vede condus de duhuri demonice, îl vede având ca sfătuitori, ghicitori, vrăjitori, cititori în stele, care îi luau și îi dirijau viața după voia celui rău. Și îl vede pe omul acesta avertizat de un Dumnezeu, de Dumnezeul Israel. Dar îl vede neascultător plimbându-se pe acoperișul palatului și nevrând să asculte mesajul dat de Dumnezeu prin Daniel. Și îl vede cu mintea tulburată, înnebunit de demoni, bolnav de boantrofie, spun medicii, alungat dintre oameni, alungat dintre lumea civilizată, în junglă, între animale, rănindu-se 7 vremi cu rădăcini, trăind ca un sălbatic, ca un copil pierdut în junglă. După 7 ani, îl vede revenindu-se și înțelegând că deasupra este un Dumnezeu, singurul viu și adevărat, și revenind la tron și decretând în toată împărăția minunăția, măreția, frumusețea, slava lui Dumnezeu, lăudat să fie El. Îl vede pe Belșațar. Omul care într-o seară avea o mare chermeză, avea o mare distracție. Și a zis, în seara asta, vă voi arăta puterea mea și slava mea și bogăția mea într-un mod cu totul deosebit. Să se aducă din misterie vasele pe care evreii și danii le foloseau la templu, la slujbele lor. Aduceți-le aici. În seara asta vom prepara amestecătura de băutură în lichetele alea. În seara asta vom bea cu cupele lor cu care preoții veneau și aduceau jertfă vărsată înaintea lui Jehova. În seara asta vom bea friptura cu cuțitele lor. În seara asta ne folosim de vasele lor. Și când era veselia în toi și când sutele acelea de persoane erau în culmea dezmățului, apare o mână care scrie pe zid. Numărat, numărat, cântărit și împărțit. Și îi chema omului Dumnezeu să spună ce scrie acolo și el spune, acolo Dumnezeu arată ce-a hotărât cu privire la tine. Ți-ai dat examenul. Ai fost pus în cântar. S-a hotărât vremea pentru tine. Dumnezeu ți-a luat împărăția. În noaptea asta vei pierde împărăția. Și în noaptea aia, pe albia, secata râului Eufrat, printr-o portiță uitată de un grădinar deschisă din greșeală, o armată întreagă a intrat în Babilon și a ocupat Babilon. Era armata medo-persană. A căzut Asiro-Babilonia și s-a ridicat împărăția medo-persană. S-a trecut la o altă etapă a istoriei. Dumnezeu pregătea terenul pentru împlinirea planului său. S-a uitat împăratul la toate astea și a spus, eu trebuie să învăț ceva din asta. Pentru că cine nu învață din trecut, e obligat să-l repete. Eu trebuie să învăț. Deasupra mea, chiar dacă nu văd nimic cu ochii ăștia, este un Dumnezeu, un suveran.
Eu trebuie să învăț ceva. Aduceți scrierile, să vedem din scrieri ce se spune cu privire la istorie. Dumnezeu ăsta trebuie să știe viitorul, să cunoască viitorul. Și cartea lui Ieremia îi spune că trebuie să treacă 70 de ani. Și poate dacă a ajuns la cartea lui Isaia, cartea lui Isaia arată acolo numele său. Și el se uite și spune, despre mine scrie. Și lângă el sunt consilieri și printre consilierii lui este unul care vine și spune, împărate, Dumnezeul nostru e Dumnezeul cel viu și adevărat. Acesta era Daniel. Împărate, ai grijă ce fel de atitudine ai față de Dumnezeu, că totul depinde de atitudinea care ai față de El. Și se întâmplă ceva în omul acesta. Se întâmplă ceva. Vă spuneam aseară când Dumnezeu a retras Duhul Lui de peste om, în om au rămas niște ruine, niște vestigii. Aceasta este conștiința sau cugetul omului. Un procuror spunea cineva pe care nu-l poți compromite. Conștiința aceasta e o rămășiță a Duhului care altădată era activat în om de Duhul lui Dumnezeu. Dar în momentul când Dumnezeu s-a retras, Duhul omului s-a stins și a rămas ca o cameră plină de păianje, nelocuită de nimeni, a rămas ca o unealtă sau o aptitudine a ființei umane nefolosită. Unii au luat și au activat-o demonic. Și Duhul omului a început să ia legătură cu Duhul Întunericului și au început oamenii să asculte de Satan și să fie uneltele lui. Ca să producă și mai mare derută și înșelătorie, Satan a scos noțiunea de magie neagră și magie albă. Magia neagră când ești pornit să faci ceva rău cu ajutorul demonilor și magia albă când pur și simplu eliberezi pe oameni și faci ceva bun. Adică, practic, vrei să-L copii pe Dumnezeu în lucrurile bune. Și Satan întotdeauna vrea să-L copie pe Dumnezeu. Vrea să fie ca Dumnezeu. Întotdeauna El își dă interesul să fie ca Dumnezeu. Ei bine, Dumnezeu vrea însă să activeze Duhul nostru prin Duhul Sfânt. Și Duhul lui Dumnezeu, care era în cuvântul ăsta și în acești sfătuitori al lui Cir, l-au luat și l-au făcut să înțeleagă adevărul. Și împăratul Cir s-a trezit. Și auziți ce spune cuvântul. Domnul a trezit Duhul lui Cir, împăratul Persilor. A luat la cunoștință de cuvântul Domnului, de voia Domnului și de planul Domnului. Și când s-a uitat la planul măreț al lui Dumnezeu, a zis așa. Dumnezeu are un plan. Și uite, Domne, că în planul ăsta, El a prevăzut că eu, împăratul Cir, și Isaia dă și numele, eu voi fi un om care voi face o lucrare specială. Voi face o lucrare specială. Cei care ați citit Crucea și Cumnalul, ați văzut cu unul din mari gangsteri din New York, e trezit de un predicator care vine și spune, știi că în Sfânta Scriptură este și numele tău? În cartea asta sfântă scrie despre tine, nu se poate. Uite aici, e vorba despre tine, numele tău. Pentru el a fost o mare revelație să-și găsească numele acolo. Împăratul Cir și-a găsit numele acolo. Și a spus așa, eu trebuie să înțeleg că Dumnezeu, cu mine sau fără mine, își va duce planul la îndeplinire. Dar eu vreau ca liber consimțit să spun amin la voia lui Dumnezeu. Și zice așa, Domnul Dumnezeul cerurilor mi-a dat toate împărățiile pământului. Am ajuns stăpân, am ajuns împărat. Dar nu pentru că m-am născut într-o familie regală, nu pentru că alții au vrut să facă din mine un erou și m-au ridicat în sus, nu pentru că armata a fost la dispoziția mea și a ascultat de mine și m-au împins pe mine în față, Domnul Dumnezeu mi-a dat mie împărățiile pământului. Ai ajuns într-o națiune dezvoltată. Și ai venit dintr-un sătuc de undeva din România, ai venit dintr-un oraș industrial în care pur și simplu, cu greu, îți agoniseai pâinea de toate zilele și ai ajuns să te bucuri de binecuvântările de jos pe care le-ai găsit aici. Te-a ajutat Dumnezeu și ai trecut prin clipe deosebite grele. Ești invidios pe mine că am venit pe autobandă în Austria. Tu ai venit în altfel, într-un mod greu. Și înțeleg asta. Și nu mă pot compara cu tine. Tu te-ai luptat pentru libertatea asta și pentru condițiile astea. Și ai muncit din greu și ai luat-o de la capăt. Și n-a fost ușor. Și știu asta. Dar vreau în ziua de astăzi să te convin
și să fii într-adevăr convins că Domnul Dumnezeu te-a ajutat să fii aici unde ești. Că Domnul Dumnezeu ne-a ajutat să fim în aceste condiții. Că Domnul Dumnezeul care a legat asupra vieții noastre a avut un plan în mintea Lui. Și El a hotărât ziua aceasta să ne întâlnim împreună aici. Dar pentru ce? Pentru ce? Pentru ce s-a predicat versetul ăla de aur între ghilimele, fie spus. Femeia mântuită prin naștere de fii, să aibă pocăiți atâția copii. Și la un moment dat să nu ne poți asigura cele necesare la toți și să ia drumul privegiei să treacă peste hotare, să ajungă în Austria, în Germania, în America, în Australia, pe toată fața Pământului. De ce? Nu la întâmplare. Dumnezeu a avut un plan. Și împăratul Cir înțelege asta și spune așa. Dumnezeu mi-a dat toate împărățiile Pământului, dar a făcut-o cu un scop precis. El a avut un plan și mi-a dat poruncă să-i zidesc o casă la Ierusalim, în Iuda. Așa spune prorocul Isaia. Cir va fi cel care va zidi casa mea. Mi-a poruncit să-i zidesc o casă. Și spuneam și repet și nu vreau să ne pierdem în istorie și în lucrurile materiale, ci am vrea să judecăm duhovnicește. Noi suntem casa lui Dumnezeu. Noi trebuie să ridicăm zidirea lui Dumnezeu. Noi trebuie să o terminăm la timp. Noi trebuie să așteptăm și să grăbim întâlnirea cu Domnul Iisus. Așteptarea presupune pregătire, grăbirea presupune să o iei înainte, să faci totul, să creezi condiții ca mai repede să te întâlnești cu El. E lucrarea lui Dumnezeu. Și acum ascultați ce spune cel în continuare. Cine dintre voi este din poporul Lui? Care dintre voi este din poporul Lui? Și eu ridic mâna și spun cu bucurie. Eu sunt din poporul Lui. Și tu ridici mâna și îți dai seama că datorită dragostei lui Dumnezeu. Și tu faci parte din poporul Lui. Noi toți suntem poporul Lui. Noi toți suntem poporul Lui și suntem casa Lui. Slavă lui Dumnezeu! Domnul, Dumnezeul Lui să fie cu El. Chiar dacă suntem împreună un popor și chiar dacă formăm împreună o casă, când e vorba de relația cu Dumnezeu, asta presupune o relație personală cu Dumnezeu. Și împăratul Cir spune așa, nu Domnul Dumnezeul lui Israel, nu Domnul Dumnezeul Cerului, nu. Domnul Dumnezeul lui, dacă e din poporul Lui, înseamnă că El are un Dumnezeu personal. Cineva spunea, Evanghelia a însemnat la început relație cu o persoană. Relație personală cu Iisus Hristos, Mântuitorul. În El trebuie să ne ascundem. Asta a însemnat la început. Dar de acolo, din Ierusalim, din Israel, Evanghelia a trecut la greci și a devenit filozofie. De la greci, Evanghelia a trecut la romani și a devenit instituție. Cardinal, papă, preoți, parohi. O instituție care și-a întins tentacole pe tot pământul și a influențat istoria. De la Roma, Evanghelia a luat și s-a împrăștiat în toată Europa și a devenit cultură. O cultură în România, o cultură în Ungaria, o cultură în Austria, a devenit cultură. Un continent creștin, cu o cultură creștină. Din Europa, Evanghelia a trecut în America și a devenit business. A devenit afacere. Am vrea să stăm să ne gândim acum asta că Evanghelia înseamnă relație cu o persoană. Tu personal, o relație cu un Dumnezeu personal. Doamne, ajută-ne să înțelegem asta. Care dintre voi este din poporul lui? Domnul Dumnezeului să fie cu el, să se suie la Ierusalim în Iuda, să zidească acolo casa Domnului Dumnezeului lui Israel. El este adevăratul Dumnezeu care locuiește la Ierusalim. Sculați-vă! Ridicați-vă și zidiți casa lui Dumnezeu de la Ierusalim.
copii strămășițe din poporul Domnului, oamenii din locul ăla de argint, aur, avere, vite și darul de bunăvoie pentru casa lui Dumnezeu care este la Ierusalim. Dumnezeu are un verset în Scriptură pe care vrea să-l respecte aici. Versetul ăla spune, dreptul celui neprihănit nu va fi trecut cu vederea înaintea Domnului. Și Dumnezeu știa că Israelul a luat și a muncit în Babilon 70 de ani fără salar. Dacă în Egipt a muncit 430 de ani fără salar, când au ieșit de acolo în noaptea aia de groază, când era îndoliată orice familie a Egiptului, toți le-au dat haine scumpe, lucruri de aur, lucruri scumpe, să iasă mai repede din Egipt. Și Israelul și-a încasat salarul în aur. Acum, din Babilon, Dumnezeu are grijă din nou să le dea plata pentru munca lor. Și darul de bunăvoie pentru casa de la Ierusalim. Și spune cuvântul așa. Capii de familie, din Iuda și Benjamin, preoții și leviții. Dar nu toți. Nu toți. Și anume, toți aceia căror Duh l-a trezit Dumnezeu. A căror Duh l-a trezit Dumnezeu. A trezit Dumnezeu Duhul unui om. Și acest om care era cel care trebuia să profite de toți evreii din împărăție și să-i țină rob cât mai puternic, să nu scape de acolo, omul ăla care trebuia să fie cel mai mare vrăjmaș și care ar trebui să fi fost ultimul care să renunțe la un asemenea potențial social, economic care era Israelul, el spune, duceți-mă acasă. El spune, plătiți-i, dați-i lucruri de aur, argint, vite și avere. Trimiteți-i acasă. Dați darul de bunăvoie. Și Duhul care era trezit în cer a produs trezirea Duhului în alte inimi. În alte persoane. Capii de familie din Benjamin și Iuda s-au trezit. Și au spus, mergem acasă să zidim. A început trezirea Duhului. Fraților, de multe ori suntem tentați să ne pierdem în subiecte ușoare. Subiectul ăsta cu trezirea Duhului e un subiect adânc. Te-ai aștepta să-l poți discuta cu teologi care au școli celebre și totuși nu poți. Dar te întâlnești cu un frate care toată viața lui a luat și a păscut vaca și a citit Biblia. Și omul ăla a pătruns în adâncimile lui Dumnezeu și știe ce înseamnă un Duh trezit. Doamne, ajută-ne să știm ce înseamnă asta. Și să ne punem problema. Unde e Duhul la trezit? Trezirea Duhului o poate face Duhul Sfânt și Cuvântul. Astea sunt elementele cu care Dumnezeu lucrează nașterea din nou. Trezirea Duhului. Am început cu aproape 2 ani în urmă un studiu biblic. Și împreună cu fratele Petrica am adunat niște oameni de afaceri. Și am început să studiem Biblia. Mai ales că am căpătat Biblia asta nouă de studii inductiv, pe care am mai văzut-o și în bibliotecile dumneavoastră. Aia nu e Biblie de bibliotecă, aia e Biblie de condamnare. Dacă nu o studiați, aia e Biblie de studiu. Și dacă nu o studiați, cădeți sub judecată, sub condamnare. Și ne-am apucat cu Biblia asta și am zis, mai ne întâlnim de atâtea ori, hai să ne întâlnim la un grătar, hai să ne întâlnim împreună și hai să mai scoatem și noi copiii la iarbă verde, că tot îi lăsăm acasă, tot plecăm. Noi suntem ocupați cu evangelizarea, voi sunteți ocupați cu afacerile. Copiii noștri se înstrăinează de noi. Haideți să mai scoatem câteva, să joace împreună pe un imaș și în timpul ăsta noi frigem ceva pe un grătar. Adică cartofi. Dar am zis la un moment dat, Domnule, nu-i normal. Suntem ca unii care ne paște numai pe noi și nu avem grijă de turn. Hai să studiem împreună. Și am început epistola lui Iuda. O epistolă scurtă. Fraților, când am început să studiem epistola lui Iuda, au început oamenii ăștia de afaceri să privească Biblia cu alții și să spună, Domnule, dar aici este ceva. Și unul dintre ei zice, știi că a fost numit să țin un timp de rugăciune? Și în momentul când a fost numit, n-a mai tremurat ca altă dată. Am luat Biblia și am citit câteva versete care studiază din epistola lui Iuda și am început să vorbesc. Și în momentul când vorbeam, mi-am dat seama că pur și simplu poporul e atent și primește și simte ceva proaspăt. Și au prins curaj. Și la un moment dat oamenii ăștia au stat, s-au gândit și au spus așa. Domnule, poporul are nevoie de cuvânt. S-au săturat de povești de pe front. S-au săturat de întâmplări
Sau să toate astea, lor ne trebuie cuvânt. Noi avem nevoie de cuvânt. Propun ca noi să facem un grup de rugăciune în biserică, să ne rugăm pentru un păstor. Și au început postul și rugăciunea. Și într-o zi, un păstor tânăr și capabil se duce la o biserică plantată de 2 ani, vede 70 de membri și dintre ei vreo 6 care predică. Și zice, tu ții ora de rugăciune, tu predici în continuare la evanghelizare, i-a dăduit la slujbă, și apoi a pus mâinile așa și a spus, dar eu ce caut aici? Dacă oamenii ăștia pot răni poporul, ce caut aici? Ia haideți să mă duc eu la frații din satul de alături. O biserică de 750 de membri și 900 de copii. Mă duc acolo. Și în momentul când a venit acolo, grupul de rugăciune din sală se uită și e o străfugerare între el și ei. Și oamenii aia zic, Dumnezeu ne-a ascultat rugăciunea. Frate, după ce terminăm serviciul, rămâi un pic pe loc. Și se adună comitetul în jurul lui și spune, nu vrei să vii păstor la noi? Se fraților, vin din biserica care am plantat-o și mi-a pus întrebarea, ce mai are de lucru acolo? Vin păstor la noi. Și a început să predice Evanghelia. Noi studiam mai departe, cuvântul. Și la un moment dat ne-a pus problema, Domnule, ce înseamnă să fii copil și să fii crescut în cuvânt? Și ne-am uitat la ceea ce s-a întâmplat. Și a spus, fraților, bătrânii au luat și ne-au dat cât au primit ei. Dar la un moment dat s-a produs o distanță dintre bătrâni. Și le-a povestit el, când a fost ordinat păstor, fără seminar și împotriva guvernului, fără aprobarea departamentului cultelor, distanța dintre mine și păstorii care slujeau în zona Botoșani, Suceava, era de 30-35 de ani. În perioada asta, nu s-a mai ridicat niciun proroc acolo. Adică, n-a mai fost ordinat niciun păstor. Un gol. Pentru că a avut grijă Babilonul să pună mâna și să spună nu! Să nu se mai ridice nimeni. Dar a început frământarea. Și ne-am uitat și am zis, Domnule, ați auzit ce se întâmplă în Germania? Sparg-se ifurile. Fură. Ia și rubeneța mâna și o bagă la omul în cap, în moarele capului. Pentru că el e din afară și ăla e un nazist care e împotriva lui. Ați auzit că unul e împușcat în gât. Ați auzit că niște tineri într-o zi stând de vorbă la o crâșmă, în picom, zice frate, nu-i închis în Germania. Mă duc să-l scot din pușcărie să-l aduc acasă. Și el merge și intră cu mașina în pușcărie și-l scoate și-l duce acasă. Da, dar ăștia-s copiii pocăiților. Și mi-arată cineva o fotografie și spune, vezi aici, pe cuptorul ăsta, zice, sunt 6-7 copii. Mama asta a murit și a rămas numai cu tata. Doi din copii ăștia, uite, ăsta și ăsta, sunt în banda aia din Germania care fac treburile astea. Și sunt atâția copii de pocăiți. De la Lucrușoara creștin după Evanghelie, din Suceava Baptiști, de la Bilca, de la Vico, Pentecostani. Păi, de ce se întâmplă asta și ăștia sunt, de fapt, oamenii care au fost adus pe brațe de rugăciuni și s-a rugat biserica pentru binecuvântarea lor. De ce? Pentru că n-au studiat cuvântul. Pentru că tot au spus acolo, stai bun! Și nimeni nu și-a bătut capul cu ei. Și bătrânii în timpul ăsta au dat Evanghelia la nivelul lor. Poate că au mai luat, s-au certat, Dumnezeu să ierte dacă n-au murit. Ei s-au ocupat de hrănirea lor. Dar de copii nu s-a preocupat nimeni. Și s-au trezit dintr-o dată și au spus, Domnule, n-aveau un model, n-aveau Duhul trezit. Și a pus vrăjmașul mâna pe ei. Și i-a pus să tragă la cară străină. Și i-a pus ființa pe altar străină. Și a luat vasele de la templu, care erau al lui Dumnezeu, și le-a pus în slujba vrăjmașului, și în slujba dezmățului, și în slujba mafiei, și în slujba crimei, și a furtului, și așa mai departe. A fost un uman, un mare mafiot, care e poreclit porcul ăsta, a plecat de undeva din Bucovina, a ajuns acolo, a intrat într-o relație de mafioți, a început să-și cumpere hoteluri pe, la Palma de Mallorca undeva, și ăsta, în momentul când a prins pe tinerești, a băgat printre ei stricăciuni. Și i-a luat și a prins la câte o crimă și după aia a spus, dacă nu vrei să intre în pușcărie, vii cu noi. Și tot așa, și-a luat vasele de la templu. A luat copiii pocăiților și a pus în slujba. Toate astea le-am discutat cu frații ăștia. Și a spus, fraților, e nevoie de studiu biblic. E nevoie de cuvânt. Și una din surori, pentru că și surorile studiază împreună cu noi și fiecare. Își spune cuvântul, o studiu la Biblie care îl facem și mai luăm câte o cafea și mai luăm câte un biscuit între timp.
și stăm, studiam și când ajungem în nostru, Doamne, Tu ce înțelegi din cuvântul ăsta? Asta înțelegi. Și bineînțeles, noi păstorii intervenim și dirijăm lucrurile în direcția care trebuie. Și am studiat Coloseni, și am studiat Efeseni, și Filipeni, și am studiat Epistole și am zis, Doamne, atâta bogăție care stă și nu o scoate nimeni de aici. Și am început să ne trezim. Și o mamă zice, în balconul nostru, copiii leșină. Știi ce s-a întâmplat duminica trecută? Ce s-a întâmplat? S-a dus fratele acolo sus la ei și doi jucau țintar. Boabe de fasole, boabe de grăunță acolo pe un carton și jucau moara sau țintarul acolo. Ei nu aveau nimic legătură cu biserică. Ei l-au băgat acolo, bine că se liniștiți. Nu mai merge. Fraților, ce este de făcut? Haideți să ne rugăm. Și am început să ne rugăm. Dumnezeu trebuie să facă o lucrare, să se întâmple ceva. Și au zis, frații, ne trebuie un local nou de închinare. Dar, frate, cu ce să-l construiești? Ce să faci? Și toamna anului trecut, am zis, plec în America la evanghelizare. Și am hotărât totuși deja să știa că plec și primesc un telefon într-o seară și cineva mă întreabă, pentru ce vrei să pleci? Pentru problema cu tare, cu tare, cu tare și cu tare. A zis, nu pleca. Trebuie să rămâi acasă. Soția este însărcinată, biserica are nevoie de tine, știu că începe evanghelizările în țară, noi vrem să te ajutăm, nu pleca. Și a zis, Doamne, nu plec. Dacă Tu o tărești așa, nu plec. Și parcă să luase o povară de pe mine. Dar frații ăștia stăteau și se rugau și spuneau, frate, și totuși, dacă mergeai, poate nu erai un ajutor. Zic, nu știu. Și toată iarna am mers la evanghelizări. Și am calculat și zic, noi am trecut de 27 de ori peste munți. Și am fost la evanghelizări în toată iarna aia. Și am văzut, cred că, peste 500 de suflete care s-au predat Domnului. Și în primăvară, când mă uitam la toate astea, la un moment dat, am simțit că sunt două săptămâni la oaltă, că nu mai merg nicăieri în țară la o evanghelizare. Și am dus, se pare că s-a terminat. Și odată primesc un telefon, frate, te rugăm să vii. Și am zis, mă duc. Și în momentul când m-am dus, au venit frații ăștia la mine și au spus, frate, băi, mă, tare ești baptist, dar noi suntem pentecostali. Nu crezi totuși că ai putea, mă, tare să faci ceva pentru noi? Adică, Doamne, dacă te duci în America, să apelezi la frați de acolo să ne ajute să construim locașul ăsta de închinare. M-a prins groaza. Am zis, poate că ăsta e primul plas spre excluderea de la baptiști. Am zis, noi, și totuși, au judecat toate frații pe mine că predic la pentecostal și că îi primesc pe pentecostal la mine. Dar atunci era mai mic, mai ușor de înghițit. Acum sunt un pic mai mare. Și am zis, Doamne, ce e asta? Și Dumnezeu le-a spus așa. Tu nu zidești cultul baptist pe pământ. Tu zidești împărăția. Tu zidești casa mea. Du-te și fă ce n-a mai făcut nimeni niciodată. Să crapi mintea la toți. Prin cine te-a acceptat cel mai puțin? Adică te-au ales frații președinte la baptiști. Tu trebuie să lupți ca să se ridice baptismul. Și dacă mai poți să mai chemi de la pentecostale acolo, să-i tragi la baptiști, se terminau frații de treaba asta odată și spunea și să face studiu biblic, să le face doctrina baptistă și să-i tragă la baptiști. Și am luat niște hârtii de la frați și m-am dus și am spus, fraților, de atâtea ori am venit la dumneavoastră și tot v-am rugat să ne ajutați pe noi baptiștii și totdeauna ne-ați ajutat. Acum ascultați ceva ce n-ați mai auzit. Frații pentecostali de la Dumbrăvenț, Suceava, m-au primit să le faceți un ajutor pentru casa de rugăciuni. 750 de copii, 750 de membri și 900 de copii. Bineînțeles, prima dată, zâmbetul celor din Aldea, 900 de copii. Și apoi, Dumnezeu i-a cercetat și a lucrat. M-am întors acasă. După ce m-am întors acasă, am stat și am făcut bilanțul la călătoria mea. Fraților, a fost a cincea călătorie în America și niciuna n-a fost binecuvântată ca asta. Am predicat peste 70 de predici în două luni. Am înregistrat la diferite posturi de televiziune vreo 15 predici. Și peste tot când ajungeam, frații făceau evanghelizări și chemau românii nepocăiți de acolo. Dintre copiii pocăiților și dintre cei nepocăiți din America români, am văzut poate aproape 200 de mâini care s-au ridicat și s-au predat lui Dumnezeu. Am știut că frații din Dumbrăveni postesc și se roagă pentru mine. Și m-am întors acasă. Când m-am întors acasă, frații mă așteptau bucuroși și se gândeau, Domnule, oare cât poate să aducă fratele Dumnezeu? Nu ne-a spus nimic. Mi-a spus, fraților,
M-a ajutat Dumnezeu să strâng peste 16.000 de dolari. Poftim, uitați aici. Frate, noi să-ți plătim drumul. Nu, că Dumnezeu mi-a dat pentru drum. Dar am și o rugăminte la dumneavoastră. Noi așa am procedat la ipoteci. Dumnezeu ne-a ajutat și ne-a binecuvântat. Am luat din ceea ce am strâns noi și am dat zeceala la alte biserici mai sărace. Vă rog și dumneavoastră să luați zeceala să dați la o biserică mai sărace. O dăm la ipoteci. Nu. Nu că ar fi mare schepsis pentru unii care abia așteaptă. Nu. Luați-o și dați-o la o biserică penticostală care e mai săracă ca voi. Și zic, uite, știu în județul Botoșan, la Cristinești, este o biserică penticostală unde dacă te ridici în picioare, dai din capul în tavan. Și acolo a fost ordinat un fost boxeor care s-a pocăit în pușcărie la Ghelma. Dați acolo, fraților, 10 ani la voastră. S-au gândit frații și au spus, frate, o învățim în două. 600 dăm la Șervănești, o altă biserică săracă, 1000 dăm la Cristinești. A trecut timpul. Și într-o seară la Sfântul Irie, la o seară de tineret, mă întâlnesc cu păstorul de acolo de la Cristinești și zic, măi, ce ai făcut cu banii? N-am mai auzit de tine nimic. Am turnat de Melia și am cumpărat colțare ca să pot ridica zidul. Și frate, mă gândesc la iarna asta, se pot strica colțare, zice, aș începe zidirea, dar trebuie 1.000.000 de lei. Cum e numai 1.000.000? Cu 1.000.000 nu faci treaba. Nu, frate, dacă am 1.000.000, eu încep. Și m-am uitat la tineretul ăla, peste 1.000 de tine. Și când m-am uitat la ei, am văzut pe tineri adunați o dată la ipoteci. Erau vreo 600-700. Și-mi trimite o soră, frate, vreau să merg la operație mâine. Sunt de la biserica penticostală, din Tișăuți, și vreau să mă duc la operație. Nu îmi spuneți numele, că e și fata mea aici între tineri ăștia. Fă o colectă pentru operația mea. Și m-am gândit eu, o să strig 100 de mii. Ce faci la un medic 100 de mii? Dar am anunțat acolo. Și printre tinere erau niște călăuze care treceau tinerii din Bulgaria în Grecia. Ăștia aveau bani. În momentul când am anunțat, s-au strâns 600 de mii. Și am dat la sora și am spus, slavă lui Dumnezeu. Slavă lui Dumnezeu. Deci se poate. Să zidim împreună. Să căutăm interesul împărăției împreună. Și în seara aia m-am uitat acolo. Zic, domnule, peste 1.000 de tineri. Nu e 1.000.000 de lei aici. Mi s-a prins Duhul dintr-o dată. M-am gândit așa cumva că în buzunarul de la spate aveam niște bani pentru biserica din satul meu, care se începe a construi. Și zic, Doamne, i-aș da eu, dar nu știu cum să fac. Și m-am predicat în picioare după fratele care a predicat și am spus, fraților, în seara asta Dumnezeu va face o minune aici. Uitați-vă la fratele ăsta și uitați ce s-a întâmplat. O biserică a dat zeciuiala la ei și uitați ce a făcut cu bani. Și acum nu pot începe construcția pentru 1.000.000 de lei. Nu vi-e rușine? Nu e nimeni care să aibă în buzunar banii ăștia, că Dumnezeu nu-i ține la bancă, Dumnezeu ține banii în buzunarele noastre. Dacă dați în seara asta 1.000.000 de lei pentru biserica asta, eu mai dau eu singur 1.000.000. Și zic, vă aud acum cum spuneți în mintea voastră, dar de ce nu vă dai numai tu? Zic, gata, m-am angajat, eu tot îl dau, dar voi? Era un grup acolo de cântăreți, bucuria și ăștia, au luat legătura unul cu altul și până am terminat predica, au trimis la bonul 1.400.000. Și acum vine Duhul și spune, da, alt Duh. Acum să te văd cum dă. Scoți 800 de dolari din banii pentru negrede. Am spus, Doamne, ai să-i dai din altă parte. Poftim, îi pun aici. Și a dat la frate. Și în seara aceea, la ora 11, primesc un telefon și păstor spune, frate, nu mă pot culca fără să-ți mulțumesc. Știi cât s-a strâns? Nu știu. 6.400.000. Avem din ce turna centura, frate. Nu mai este nicio problemă. Mâine începem zidirea. Fraților, de ce vă spun toate astea? Noi suntem împreună o forță, o putere. Suntem dispărțiți și depersonalizați și înstrăinați pe mulții ăștia și pe meleagurile astea străine. Dar, fraților, Dumnezeu are un plan cu noi. Eu știu că sunt lucruri care au sărit calul și pentru aia suferim noi. Știu că s-au ridicat în România turnuri care nu trebuiau să se ridice. Știm că s-a făcut luxul unde case de rugăciune și pentru aia suferă cei care n-au fost așa de obraznici sau n-au avut atâtea relații sau n-au plecat din satul lor atâția cât din alte sate sau din alte orașe. Dar, fraților, s-au făcut. Acolo se predică Evanghelia, se face lucrare. Acolo se zidește împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu a făcut un plan. Și planul ăsta îl duce la îndeplinire. E lucrarea lui Dumnezeu. Uitați-vă aici, Dumnezeu a trezit Duhul unui om. Și omul ăsta era străin. Și venea prin cine nu te aștepți.
Acum, după trezirea acestui duc, se trezește Duhul din copilul Israel. Și se ridică și ei. Și spun, mergem să zidim. În momentul când s-au ridicat ăștia să zidească, oamenii au întrebat, dar unde plecați? Păi este porunca împăratului, plecăm la Ierusalim. Și porunca e pentru voi să dați argint, aur, adene și lichid. Credeți că au dat numai atâta? Cuvântul spune, cei din prejurul lor le-a dat argint, aur, avere, vite și lucruri scumpe. Porunca nu spunea să dea lucruri scumpe. Dar ei au luat și lucruri scumpe. Afară de darurile de bunăvoie. În multe situații a venit neamțul și a spus, măi, dar pentru ce trebuie lucrul ăsta? Păi uite, vreau să iau de la dumneata pentru că îl dau pentru o biserică în România. Pentru biserică? Îl dau gratis. Dacă e pentru biserică, gata, îl dau gratis. Dar dumneata, parcă nu merg la biserică, nu te-am văzut așa. Da, dar am și eu un Dumnezeu. Ia-l și pune-l acolo. Ia-l să se folosească oare de el. Vedeți cum merge trezirea Duhului, merge ca undele de apă. Undeva a căzut ceva, a început o mișcare acolo și încet, încet, cercul de alea se întind tot mai tare. Fraților, nu credeți totuși pentru faptul că ați venit în Linț sau pocăit austrieci la Biserica Pentecostală austriecilor din Linț? Nu simțiți asta? Nu vă dați seama că țara asta ar fi putut cădea în nenorocire dar Dumnezeu a dus un popor să se roage pentru ea, să se zidească o casă și asta e casa lui Dumnezeu și casa lui Dumnezeu suntem noi. Eu vreau în ziua aceasta să vă simțiți ca o parte importantă a unui angrenaj. Și dacă ați ajuns aici, să știți că Dumnezeu a adus aici. Și dacă v-a dat împărăția, înțelegeți. Mardoheu strigă la Estera și spune, pentru o vreme că asta ai dus acolo. Dacă nu înțelegi, nu-i nicio problemă. Izbăvirea va veni dintr-o altă parte. Dar tu nu vei scăpa. Tu nu vei scăpa. Uitați cum vine izbăvirea prin împăratul Cir. Un străin. Dar se trezesc capii de mine și spun, fiii mei, feciorii mei, mergem la Ierusalim. Tată, dar deja aici ne-am făcut și noi o situație. Deja avem o casă aici. Deja robie mai ușoară aici. Tocmai acum să ne ducem. Deja suntem cumva în legalitate. Împăratul ne dă dreptul. Nu! Mergem la Ierusalim. Și au început să se adune să plece la Ierusalim. Uitați-vă la împăratul ăsta cum scoate el 5400 de obiecte scumpe. Și spune, astea nu s-a mele. Rețin pe nedrept. Dați-le înapoi. Doamne, împăratul acestui Babilon, al lumii acesteia. Doamne, ține vasele noastre de la templu cu iarul. Fetele noastre care trebuiau să fie ca niște stâlpi de casă împărătească. Feciorii noștri care trebuiau să fie o frumusețe și o podoabă a casei tale. Sunt în prostituție, Doamne. Sunt în desmăți. Sunt în crimă. Sunt în hoții. Sunt în pușcării, sunt în discoteci, sunt, Doamne, în iarne celui rău. Doamne, trebuie să-ți dăm tezaurul înapoi. Doamne, am vrea să-ți întoarcem tezaurul înapoi. Doamne, ajută-l să-l întoarcem înapoi. Frații și surori, haideți să-i dăm lui Dumnezeu tezaurul înapoi. Și vă spune, dar nu putem. Că nu ne-l dăm împăratul. Că nu-i lasă Satan. Că îi ține diavolul cu gheara lui. Că sunt înstrăinați, că sunt nepocăiți, că nu se întorc înapoi. Uitați-vă la Daniel care a plâns și a spus, Doamne, nouă ni se cuvine să ne se umple fața de rușine. Nouă, părinților noștri, căpetenilor noastre, noi am păcătuit, am fost răi și îndăratnici înaintea Ta. Dar, Doamne, îndură-Te de noi. Și Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Și izbăvirea a venit de unde nu te aștepți. Și tezaurul ăsta a fost luat și dat înapoi. Noi românii, mereu îi bârfim pe ruși și pe drept. Ne-au luat tezaurul la Moscova. Ne-au luat cloșca cu pui de aur. Ne-au luat valorile noastre și bogățiile noastre. Și le-au dus acolo. Și le țin pe nedrept. Și acum strigăm. Strigăm. Dați-ne-le înapoi. Dați-ne tezaurul înapoi. Dar, fraților, noi pocăiți, noi creștini români, suntem datori să-i dăm un tezaur înapoi. Tu, tinere și tânără, ești un vas pentru templul Lui. Ești o unealtă a Lui. Dumnezeu vrea să se folosească de tine. Și de tine se folosește vrăjmașul. În desmățul Lui. Dumnezeu spune, întoarce-te înapoi. Dă-mi tezaurul înapoi.
dă-mi ce este al meu înapoi. Când te-a dăruit mama și tata pe brațele de rugăciune și a spus, al tău să fie, Doamne. Ai fost destinat lui Dumnezeu și lucrărilor. Și a venit un vrăjmaș și te-a dus departe de Dumnezeu. Dar acum trebuie să întorci înapoi. Învață de la împăratul ăsta. Învață de la un om cu Duhul trezit care spune ce al Domnului să se întoarcă înapoi. Doamne, ajută-ne să facem asta. Va veni cineva și va spune, dar eu nu-ți vați de aur. Eu nu pot să fiu predicator. Eu nu pot să fiu cântăreț, să cânt ca Nicu sau ca alții. Da. Dar poate ești de argint. Dar poate nici de argint nu ești. Poate ești de albaca. Albaca înseamnă argint de mâna a doua. Un aliaj de argint. Poate ești un cuțit. Poate ești un ideal mare ca să încapă atâta har în tine. Poate doar tai. Dar e nevoie de tăietura ta. E nevoie de slujba ta. E nevoie de efectul vieții tale în lucrarea lui Dumnezeu. Puneți-vă lucrarea acolo. Fraților, suntem împreună o forță. Suntem împreună o valoare. Suntem împreună un tesaur. Suntem împreună casa lui Dumnezeu și trebuie să zidim casa lui Dumnezeu. Împreună cu toate lucrurile de aur, cei întorși din robie au luat drumul de la Babilon spre Ierusalim. În nopțile senine stăm și ne uităm pe cer și ne-au învățat și obenia mai bătrâni. Sau părinții, sau bunicii, când ne uitați pe cer, zice, vedeți voi aglomerarea de stele acolo? Ăla-i drumul robilor. Noi nu știam de calea laptelui sau calea lacteei. Noi știam de drumul robilor. Dar ce înseamnă drumul robilor? Și ne-au spus ăștia mai bătrâni, zice, acolo sufletele celor care au murit și au plecat de Iisus către cer, către împărăția lui Dumnezeu. Nu este adevărat, e doar o imagine. O imaginație simbolică. Dar e tare grăitoare pentru noi. Imaginați-vă dumneavoastră că se uitau copiii lui Israel cum curgea din partea de mează noapte Iordan. Și aia care au fost în Babilon și au venit înapoi, se uitau și de partea de mează noapte curgea Eufratul. Dar într-o zi, de undeva din niște colibe, de undeva din niște dărâmături din Ierusalim, de undeva din orașul ăsta care era mai mult pustiu decât locuit, au ieșit afară copiii și au început să strige către părinți. Și au ieșit părinții toți și s-au uitat. Începuse să curgă un râu din partea de mează zi. Era un râu lung și curgea din partea de mează zi. Și s-au uitat și au văzut imaginea asta și au spus, uite un râu care curge spre nor. De la mează zi spre nor. Și spune Psalmistul, Doamne, când s-au întors frinșii noștri de război, parcă visau. S-a întors tata din prizonierat din Rusia. S-a întors tata din lagăr de acolo sau de acolo, din Ural. Se întorc prinșii noștri de război din Babilon ca niște râuri din partea de mează zi. Veneau. Și veneau și venind către casă, strălucea convoiul ăla, așa cum strălucește soarele în apa unui râu. Pentru că fiecare aducea cu el un vas de aur, un vas de argint, aducea cu el o obiect de la templu. Veneau și aduceau cu ei o bogăție. Veneau ca un râu din partea de mează zi. Doamne, că s-au întors frișii noștri de război, parcă visau. Gura era plină de strigăte, de veselie, de cântări, de bucurie. Doamne! Doamne, ce bucurie ne-a adus înapoi! Era compensarea lui Dumnezeu pentru plânsul de pe malul râurilor Babilonului, când stăteau hartele în copaci și copiii lui Israel plângeau și spuneau, Ierusalime, dacă te voi uita, să-și uite dreapta mea de stoinicia ei! Ierusalime, Ierusalime! Nu te pot uita niciodată! Și acum se întorceau înapoi acasă la Ierusalim. Fraților, așa ar trebui să spunem și noi. N-am să uit biserica mea. N-am să uit sătucul meu. N-am să uit lucrarea de casă. N-am să uit adunarea unde am primit pocăința. N-am să uit pe părinții mei care munceau și erau mâinile și picioarele crăpate și trăgeau la sapă și munceau. Și munceau din zori până noapte să ne crească, să ne dea un rost în viață. N-am să uit unde am primit pe Domnul. N-am să uit niciodată. Nici ei n-au uitat. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că s-au întors acasă. În șirul ăla, în convoiul ăla mare de oameni, am vrea să vedem drumul nostru către cer. De la Babilonul lumii acestea către Canaanul, către Ierusalimul nostru,
Pentru că suntem străini și călători și țara noastră e acolo. Și ne-am pornit și călătorim împreună către acolo. Dar uitați-vă în capitolul 2 ceva tare interesant în șirul ăsta. Spune cuvântul așa. Oamenii din Betel și Ai 223. Nu spune nimic, nu? Va spune ceva. Unii erau din cetatea Betel și alții erau din cetatea Ai. Între aceste două cetăți a avut Avram portul lui. Dar din aceste două cetăți s-au adunat împreună, au format o grupă împreună și au luat drumul către Ierusalim. Fraților, luați-i pe vecinii voștri. Luați-i pe cei apropiați ai voștri și scoateți-i din Babilon și luați-i spre Ierusalim. Vorbește la vecinul tău despre Hristos. Știi, prea puțin nemțește. E neam, se uită mai rece la tine, stă la distanță de tine, dar ascultă. Ești dator pentru sufletul lui. Roagă-te pentru el, arată-i dragostea ta, vorbește-i de Hristos. Și ia-l din Babilon și du-l spre Ierusalim. Dar stare răi. Ăștia nu se întorc, ăștia sunt petriți. Ăștia nu vor să primească pe Domnul. Știu, dar e posibil. Pentru că uite de aici. Fiii Ierihonului, 345. O cetate blăstămată. Dumnezeu a zis să-l radeți din devenit, să terminați cu Babilonul. Dar din Babilonul ăla unde erau oamenii cei mai păcătoși, cei mai blestemați, Dumnezeu le-a făcut să înțelegem un lucru. Că El poate să-i mântuiască chiar pe cei mai păcătoși. Din primul Ierihon a mântuit o curvă. Și din al doilea Ierihon a mântuit pe cel mai corupt dintre vameși. Și Domnul spune, curvele și vameșii merg înaintea voastră în împărăție. Cei mai păcătoși i-a scos de acolo și i-a dus spre împărăție. Și acum uitați-vă fiii Ierihonului. Și ei lasă Babilonul și pleacă spre Ierusalim. Slavă ție, Doamne! Doamne, chiar dacă unii dintre noi au căzut așa de jos, chiar dacă unii s-au bănăcit în cloaca păcatelor lumii, Doamne, de acolo Tu poți să-i scoți. Poți să iei de pe iurte, Doamne, și să-i aduci la împărăția Ta. Poți să iei, Doamne, din cele mai mari păcate și să-i aduci la Tine, Doamne. Te rugăm să faci asta. Tu poți să faci asta. Ai mai făcut-o, Doamne. Ajută-ne să înțelegem asta. Rugați-vă pentru toți. Aveți diferite ocupații. Vă place să mergeți la pește. Vă place să mergeți la schi. Aveți o anumită meserie, aveți colegi de muncă. Uitați-vă în șirul ăsta. Leviții, fiii lui Iosua și Cadmiel, s-au adunat. Fiii ușierilor, s-au adunat. Cântăreții, s-au adunat. Potrivit cu preocuparea și cu hobby-ul fiecăruia. Aveau împreună aceeași meserie, aceeași slujbă. S-au adunat la oaltă și au făcut grup și au luat-o spre împărăție. Atunci când stai pe baltă lângă el, poți să-i spui despre Domnul. Atunci când ești relaxat cu el, poți să-i spui despre Domnul. Atunci când lucrezi la bancul de lucru sau la birou cu el, poți să-i spui despre Domnul. Adunați-vă împreună aceleași meserii. Adunați-vă, e o ocazie să evangelizați, să-i întoarceți la Domnul. N-ați făcut-o. Nu vă complicați. Vreți pur și simplu să aveți mai puțin de furcă cu ei. Dar eu vă spun, sunteți datori să o faceți. Luați-i și haideți să mergem către Domnul. Chemați-i la împărăție. Și apoi ne mai spune cuvântul ceva. Când s-au întors acasă cu darurile toate de bună voie, s-au întors acasă și în momentul când s-au întors, au zis, măi, toți cei din Babilon, din prejurul nostru, ne-au dat daruri de bună voie, le-am adus acasă. Dar acum noi nu dăm nimic, pentru Domnul. Păi dacă au dat ei de acolo, noi venim acum de robie, suntem săraci? Nu. Să dăm și noi. Și spune cuvântul Domnului în felul următor. Unii din capii de familie la venirea lor la casa Domnului, au adus darul de bunăvoie pentru casa lui Dumnezeu să o așeze din nou pe loc unde fusese. Și au dat la biseria lucrării, după mijloacele lor, 61 de mii de darici de aur. Veneau de robie. Dar au dat și ei ca rob. După mijloacele lor, au luat și au dat pentru casa lui Dumnezeu. Fraților, oriunde mă duc și pot să fac ceva pentru casa Domnului, aș vrea să fac. Și vai de mine dacă nu o fac. Aș vrea să înțelegem. Aș vrea să înțelegem. În momentul când am plecat în străinătate, am stat cu frații din biserică de vorbă și am spus fraților, să știți că dacă mă duc acolo, am să fac un apel pentru frații din Dumbrăveni. Că am spus, frate, dar și noi avem nevoie. Dar dacă noi ne-au ajutat, frații, noi avem ce ne trebuie, noi avem clase de școală duminicală, noi avem toate cele necesare, ei sunt în situația asta. Atunci trebuie să-i ajutați. Și am înțeles. Și când am văzut eu că mă înțelege comitetul meu
La lucrul ăsta am spus, Doamne, nu deja am predicat Evanghelia de jocul lor. Oamenii ăștia au înțeles că noi suntem o împărăție. Noi suntem un popor, noi suntem o casă. Și când m-am dus, am înțeles că trebuie să apelez la oricine. Când m-am dus în Grecia, am zis, păi, toți sunt ilegali. Toți sunt așa de vântuiți de poliție. Când te duci în centrul Atenie, tuba albastră cu polițiștii, sunt îmbrăcați acolo. Și aia care sunt îmbrăcați în uniformă, nu sunt periculoși. Dar sunt periculoși cei care vin civil lângă tine. Pune mâna pe tine și întreabă acte. Și îl ia și îl bagă în dubă și îl coboară la graniță în Bulgaria și îl trimite acasă. Dar am zis, și ei au, înaintea lui Dumnezeu, posibilitatea să dăruie. Și fraților au dăruit din belșug. Și când am plecat spre Austria, trebuie să vă spun și asta. Frații din Dumnezeu mi-au dat fotografii și-s cu mine. Și mi-au dat adresă și către dumneavoastră. Și știu că responsabilii care s-au preocupat cu închirierea acestei sări, port o greutate pe inima lor. Și trebuie să plătească ceea ce trebuie plătit și trebuie să achite. Dar eu vreau să-mi iau și de pe mine sarsa, să o pun și pe dumneavoastră. Și în problema asta cu Dumnezeu. Frații, când am dus darul din America, am spus, voi sunteți datori să dați cel puțin de pe atâta. La sfârșitul lui septembrie au calculat, au dat de două ori cât am adus eu. Au luat și-au zidit tot demisorul. Au luat și-au turnat placa de deasupra. Au luat și-au făcut cofrajul la stâlp în sus. Muncesc totul cu mâinile lor și nu plătesc un leu la nimeni. Au dăruit mai mult decât au primit din altă parte. Se dăruiesc pentru lucrare, li s-a trezit Duhul. Sper că Dumnezeu va lucra la inima dumneavoastră. Suntem împreună o casă a lui Dumnezeu. Și trebuie să zidim împreună. Se apropie de și jumate. Te spunea frate, la jumate sau la fără 20, pentru ca să nu trebuiască să stăm prea mult în drum. Aș vrea să ne uităm în continuare la capitolul 3. Și la capitolul 3 este un cuvânt pentru cei de la Salzburg. Dar este un cuvânt și pentru noi toți. Pentru că îmi spunea un frate, zice, în sat la mine sunt vreo 7 pocăiți. Și am spus, acolo trebuie plantat o biserică. Și auziți, se spune cuvântul Domnului. Preoții și leviții, oameni din popor, cântăreți, ușieri și slujitorii templului, s-au așezat în cetățile lor. Tot Israelul a locuit în cetățile lui. Erau 42.000 de oameni. Mult mai puțin decât putea să adăpostească Ierusalim. Au venit și fiecare cetate era mai mult în ruine decât zidită. Puteau să spună toți la oaltă, rămânem toți la Ierusalim. Luăm și construim, reconstruim Ierusalimul înapoi, îi facem străzi, îi facem canalizări, așa cum am văzut în Babilon. Facem din Ierusalim un oraș modern, locuim toți împreună în condiții omenești, zidim templul, suntem aproape la toate jertfele, la toate sărbătorile, nu ne mai împrăștiem în toate cetățile. Nu. Porunca era dată de Dumnezeu. Și porunca se vrea să fie legată de moștenire. Și fiecare, 132, s-a dus la cetatea Betel și jumătatea la cetatea Ai. S-a dus fiecare în cetatea lui. Fraților, stați tare în mine aici. Dar sunteți dintr-un sătuc. Și în sătucul ăla acolo este nevoie ca cineva să ducă Evanghelia. Nu puteți să o faceți. Dar sunt în România oameni care vor să o facă. Ajutați-i. Și în momentul când ajutați un lucrător, primiți plata unui lucrător, spunea fratele sa. Și fratele lucrează într-o ligă biblică și misionar și împânzesc toată țara cu biserici. Și eu vreau să vă spun. Se poate. Se poate. Un om care s-a bătut odată la Petroșac cu doi milițieni, i-a luat pe amândoi după ce i-a bătut vine, i-a luat sub soară ca pe niște sani și ducea să-i arunce în jiu.